Invit în scenă acum formația Agapi. Fetele sunt pregătite de profesor Codina Voicilă, tot de la Palatul Copiilor, și vor prezenta un fragment de dans de caracter, Pampore. Pamporea moi, furtuna plăscănește, și de dor la tăulea vrută moi, minte-l înțățaște. Și de dor la tăulea vrută moi, minte-l înțățaște. Pamporea moi, hascoaja din nucă, ahlele dumnițale moi, că-s la joi v-ați ducă. Ahlele dumnițale moi, că-s la joi v-ați ducă. Așteaptă strigători, murea de frică, zghilește toată lumea moi, Pamporea îți de sică. Zghilește toată lumea moi, Pamporea îți de sică. Treama marea moi, arădeam de preună, de apa ei mintită moi, de vintul de furtună. De apa ei mintită moi, de vintul de furtună. Pamporea moi, furtuna plăscănește, și de dor la tăulea vrută moi, minte-l înțățaște. Și de dor la tăulea vrută moi, minte-l înțățaște. Mulțumim formației Agapi, sperăm că v-a plăcut fragmentul acesta de folclor tradițional a român.